acum încep să... Parcă-i aud poc-poc, trom-poc, în năvod. Bolovani, nu alta, că avem o mare bogată. Ce mare bogată avem, nici o grijă. Iona! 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 Nimic. Pustietate. Pustietatea măcar ar trebui să-mi răspundă. Ecoul! A? Dar ecoul... Gata și cu ecoul. Numai s-a isprăvit. S-a dus și ăsta. Semn rău. Poate e vreo măsură mai nouă luată de pescar, să se termine cu gălăgia de pe mare. Ce vacarm! Nu e bine să urli pe mare. Pe uscat mai treacă meargă, dar pe apă ba. Țip eu, țip tu, țipă ălălalt, zgomotele se adună, valurile intră în vibrație, ca un pod peste care trec soldații toți în același timp. Se dărâmă. Până când se pun și ăștia să treacă. Așa e și marea. Intră în rezonanță, valul ăsta, intră ălălalt, s-ar putea isca o furtună. Și când s-o dărâmat toată apa peste noi, zău, nu e bine să strige toți cei de pe mare deodată. Chiar dacă sunt naufragiați. Chiar naufragiații. Să strige toți, dar pe rând. Să nu se bage de seamă, altfel s-ar crede că e o jelanie absolută. S-ar înfuria marea. De-aia fiecare e bine să-și vadă de trebușoara lui. Uite, să privească în cercul său și să tacă. Numai că eu trebuie să strig, să-l chem pe Iona. Iona! Să nu te mai prind pe aici! Nu te mai ține după mine, Iona! De fapt, Iona sunt eu. Să nu afle peștii, de-aia strig, să-i induc în eroare, că Iona n-are noroc și pace. Peștii trebuie să creadă că el pescuiește cine știe unde, în altă parte. Cred că ar trebui să pescuiască în altă mare. Poate acolo, dar ți-ai găsit. Parcă poți să schimbi marea. Nici pomeneală. Iona! Să nu te apropii de locul ăsta, că-mi sperii norocul! L-ai și speriat! Ce mare bogat avem! Habar n-aveți câți pești mișură pe aici! Cam câți? Dumnezeu știe. Mulți. 100? Mai mulți. Cam cât a numărat toată viața? Mai mulți. Atunci cât a numărat toată moartea? Poate. Că moartea e foarte lungă. Ce moarte lungă avem, dacă poți număra atâta bogăție. Și ce mare bogat avem. Și cum poate marea să-i țină pe toți peștii ăștia? Pe mâncare și pe bere. Se descurcă. Greu, dar se descurcă. Cred că le dă numai apă. Nu, că ei nu beau apă. Le mai fi turnând așa apă așa din când în când, când îi vede pe toți cu gurile căscate. Ai, parcă acum atârnă mai greu. Te pomenești că l-am prins pe el mare. De când pândesc eu peștele ăsta. L-am și visat. Nu-i vorba că eu visez în fiecare noapte doar pești, poate unde mă ocup cu. Dar prea m-am săturat de atâta ducoare în somn. Visul și peștele, visul și peștele. Visul 1 crab, visul 2 morun, visul 3 plătică. La plătică mă trezesc întotdeauna înjurând. Mă foiesc în pat până spre dimineața, așa când ațipesc din nou. Și ce crezi că visez? Ia să vedem, ghicești? Ha? O balenă? N-am eu norocul ăsta. Ia mai gândește-te. Ha? O fâță? O fâță! O fâță de pește atât de mică, nici nu ți-l poți aminti. Se topește până te trezești. Și așa, în fiecare noapte de când mă știu, asta se mai poate numi vis? Nu. Nu se mai poate numi vis. Și în timpul ăsta, cei doi copii ai mei dorm buștean.
Cum pot dormi unii așa? Odată i-am și întrebat: bă, voi ce visați de dormiți buștean? Și ei cu ochii sclipind de fericire: ba, puh! Poate lor le convine, visează apa fără pește. Doar apa mării, că e frumoasă naibii când te uiți la ea. Da, uite, asta visează ei, lăsând tot greu peștelui pe seama mea. Dacă aș fi pădurar, dacă aș fi pădurar, de la o vreme mi-ar veni în somn numai copaci. Aș vrea să mă fac pădurar și să visez chiar din prima noapte 1.000.000 de copaci. Și eu să stau la umbra lor. S-ar face în somn că eu stau la umbra lor. Ce umbră deasă trebuie să aibă 1.000.000 de copaci la un loc deasă ca mierea. Și eu colo cu capul așa pe o rădăcină să mă totui după veverițe. Că veverițele nu trebuie să le prinzi. Asta mi-ar mai lipsi, să mai alerg și după veverițe în somnul ăsta nenorocit. Oare să-l scot? Știu eu dacă a sosit momentul? Dar de ce-o fi trăgând așa de greu? Barosanu! De când pândesc eu peștele ăsta, știu și cum arată. Uite, așa are gura. Îi cunosc fiecare solz. Păi dacă mi s-a arătat noaptea în somn, de câțiva ani îl am în cap, doar pe el. Numai că nu pot să-l pun în vot. Poate acum, dă, Doamne, greu. Acela își culcase umbra exact peste năvodul meu. Poate că ar trebui să mă fac pescar de nori. Astăzi unul, mâine altul. Așa duce repede potopul, că la nori am noroc. Tot în voi îmi e speranța. Plevușca, săraca, ea duce greul mărilor și oceanelor. Sunt ai mei, sunt particulari, îi țin pe fereastră. Da, lumina le face bine, lumina conține tot felul de substanțe, îngrașă, învelește, numai că nu le dă drum. Când le arunc mâncare dimineața, rămân cu ochii pe ei. Stau ceasuri întregi și mă uit la ei. Dacă n-ai chef să te duci să prinzi alții, zice nevastă mea care mă iubește, nu te mă uita așa înainte că mor și ăștia. Ea mă iubește, dar nu când stau și mă uit la pești. N-ar fi exclus să moară din privirea mea, că am o privire otrăvită. Pe ce-mi pun ochii, moare. Așa spune eu, parcă n-aș crede. Păi dacă era așa, nu murea și ea? De când? Dar ei tot or să se isprăvească. Pentru că de câte ori plec la pescuit, iau și acvariu cu mine. Când văd că e lată rău, că am stat o zi întreagă degeaba, iau unghița și o arunc în acvariu. Pe el care s-a agățat în cârlig, îl iau și îl pun în năvod, că aici e mult până prins unul și pe urmă încep să tragă. Și ăștia trag rău, că au mai fost prinși odată. Hai, bă, ai agățată? E apa mică, nevoile de hrană mereu crescânde,
Păi ce te pui cu nevoile? Dacă e să fiu sincer, eu acum n-aș vrea să pice niciun. Asta e imposibilă, ca și cum ai bea o travă și aștepta să nu-și facă efectul. Pești! Fiți atenți! Nada mea o să-și facă efectul. Apa asta e plină de nade. Tot felul de nade frumos colorate. Noi peștii notăm printre ele atât de repede încât părem gălăgioși. Visul nostru de aur e să înghițim una, bineînțeles pe cea mai mare. Ne punem în gând o fericire, o speranță, în sfârșit ceva frumos și peste câteva clipe constatăm mirați că ni s-a terminat apa. O, tu pescar care stai sus pe mal, măcar lasă-ne limpede drumul până la ea. Nu ni-l tulbura cu umbra picioarelor. N-am ce să fac. Trebuie să trăiesc și eu. Ai agățat-o? Ajutor! Ajutor! N-am ce să fac. Trebuie să trăiesc și eu. Ajutor! Ajutor! Mi se pare mie, sau e târziu? Cum a trecut timpul? Începe să fie târziu în mine. Uite, s-a făcut întuneric în mâna dreaptă și însalcăm-o din fața casei. Trebuie să sting cu o ploapă toate lucrurile care au mai rămas aprinse. Cuierul, papucii de lângă pat, tablourile. Restul agoniserii, tot ce se vede în jur, până dincolo de stele. N-are niciun rost să o iau. Va arde în continuare. Și am lăsat vorbă în amintirea mea, măcar la sorace mai mari, universul întreg să fie dat lumii de pomană. Totuși nu mi-e așa de somn. Nu contează, trebuie să dormi. De ce? De ce trebuie să se culce toți oamenii la sfârșitul vieții? Hai, pune capul jos! Asta era peștele. Peștele. Sunt înghițit? Tot. Înghițit de viu sau de mort? Din moment ce îmi dau seama, pot să merg? Ia să vedem. Da, pot să merg încolo. Pot să merg și încoace. Pot să merg unde vreau, fac ce vreau, vorbesc. Ia să vedem dacă pot să și tac, să-mi țin gura. Nu, mi-e frică. Am auzit eu o poveste cu unul înghițit de un chit. Pescuia tot așa, deodată vine chitul cel mare și... Gata. L-a înghițit. O mai fi și el zdravă? Povestea ce spune? Ce ne învață? Că eu nu știu decât partea asta întâi, care ne învață clar că poți fi înghițit de un pește. Asta puteam nici să nu mai învăț, că o aflam aici. De aceea trebuie să-mi pierd vremea cu ea. Deci oamenii își pierd timpul cu lucruri care nu le folosesc după moarte. Pe mine mă interesa mai mult partea cealaltă.
S-ar putea să fi scăpat. S-a dat mult în nărăș și a făcut vânt și a trecut prin burta peștelui fluierând. Uite, băi, cât de fluierat. Știu să fluier și eu. A venit prânzul! În unele părți se mănâncă mai mult dimineața, foarte puțin seara. Eu cred că tot prânzul e, da, progresul e progres. Nu se apucă nimeni să-l conteste. Numai că nu mă simt eu așa de bine ca să-l pot gusta după pofta inimii. Care-o fi pricina? Viața aceea sau soarele? Că am așteptat mult în soare până să pice. Tare curios aș fi să știu dacă mai ieșit omul acela din chip. Nu cred. Cine-ți mai ies afară pe vremea asta? Plouă! Circulă apa în natură. Și peștele, ia uite-l cum mai lucrează. Ei, dacă e așa, hai să te ajutăm și noi, să nu macini în gol. Veșnica mistuire, veșnica mistuire, veșnica lui mistuire, veșnica mistuire, veșnica mistuire, veșnica lui mistuire. A uitat să mi-l ia. Ca să vezi ce înseamnă să te pripești la înghițit. Putea să pună și el o strecurătoare, un grătar, ceva, că ar trebui pus un grătar la intrarea în orice suflet, să nu se face nimeni în el cu cuțitul. Bine, mă, musteța, se poate să faci o imprudență ca asta, mă? Dacă mă sinucid, sau ai prefera să mă spânzuri, a? N-am de ce să agăț ștreangul, coastele tale se clatină, marea e în năruire, nu există niciun val fix. Dar cuțitul putea să mi-l ia? Sau cumva sub primul pescar pescui de el? O fi tânăr, fără experiență, se întâmplă. Oriunde se întâmplă să dai peste indivizi tineri, e și normal, altfel numai babaluci. Nu cred eu să fie el trecut prin multe ape, de fapt puteam să-l caut și de dinți. Ar trebui să ne gândim noi la toate astea. De unde o fi el mai subțire? A? Ia să vedem. Am fost odată pe munte și aerul era acolo atât de dens încât m-am uitat la el. Se vedea. Am stat o jumătate de ceas și m-am uitat la aer. Îi se vedeau toate celulele și din cauza asta parcă era crăpat. Îți venea să-ți deschizi și tu toți sporii, să-ți deschizi chiar vinele și să-l simți năvălind în tine prin toată suprafața ta. Așa. Ah, nu mi-e bine deloc. Deschide un pic fereastra. Nare a uitat să-i facă. Pe unde o fi mai subțire? Dacă aș avea mijloace, n-aș face nimic altceva decât o bancă de lemn în mijlocul mării, construcție grandioasă din stejar geluit, să respire pe ea în timpul furtunii pescărușii mai lași. E destul de isobitor să tot împingi din spate valul, dându-i oarecare nebunie. Vântul, el mai degrabă s-ar putea așeza acolo din când în când și să zic așa, gândindu-se la mine, n-a făcut nimic bun în viața lui, decât această bancă de lemn punuindu-i jur împrejur marea. M-am gândit bine, lucrul acesta l-aș face cu dragă inimă. Ar fi ca un lăcaș de stat cu capul în mâini, în mijlocul sufletului. De ce respiri așa de greu? Deschide un pic fereastra. Trebuie să sparg zidul.
Cred că-l pândea de mult. Parcă-l văd pe răposatul. Mă înghițise și cu burta plină de mine se retrăgea și el undeva. Să mă ferece, să-i tihnesc. Sătul mergea așa prin apă, cam distrat. Și de nepăsător ce era, dădea și din coadă așa. Precis dădea din coadă, că așa fac când sunt și ei fericiți. A? Dar ăstălalt, care îl pândea de mult, cam de cât timp? Eu știu cum printre pești. Oamenii își poartă ranchiună și o viață întreagă. Mă rog, asta e altă poveste. Noi oameni avem răbdarea mai dresată, mai evoluată. Dar dumnealui e aprește și nu mai putea de foame. Ar fi vrut să dea și el din coadă. Să zicem că îl pândea de 2 zile, maximum 3, cum nota era așa râgâind deodată. Ce s-o mai fi întâmplând pe afară? Evenimentele. Până ies eu, poate să mai limpezesc lucrurile, până mă nasc de aici. Dar dacă într-adevăr sunt mort și acum se pune problema să vin iar pe lume, povești? Ce povești? Nu vezi cum se învălmășesc toate? Sunt copii care vorbesc în burta mamei. Da, copiii nenăscuți vorbesc între ei, mai ales gemenii. Femeile însărcinate se adună mai multe la un loc așa. Mai stau copiii de taină. Pun viitorul la cale. Dacă într-adevăr sunt geamăn. Cu cine? Cu cine? E aici, numai că nu-l văd eu acum. Aveți, de mult trebuia să-mi fi pus eu ochelari. Neglijez azi, neglijez mâine. Ajuns să nu-ți mai vezi fratele. Geamănul 2 e o cifră. 4! Suntem 4! Ce bine! Ce bine, altfel mai aveam un pic și nebuneam. E cam strâmt aici, dar ai unde să-ți pierzi mințile. E chiar o nimica toată, pentru că există anumite condiții. Anumite! Toate! Dar voi, dacă ați fost 2, v-ați încurajat unul pe altul. Nu te lăsa, bă, tată, nu mă las, tăticule! Nu te lăsa, tăticule! Nu mă las, bă, tată! Și ia uite unde ați ajuns. Mare noroc său! Cum a fost? Întreb și eu ca prostul. Multă lume s-a împrăștiat? Ei, și o să se mai împrăștie. Așa se aude. Dar eu mă strâng acasă. Mergem împreună sau mai huzuriți pe aici? Ați dat de bine, a? Răspundeți! De ce vă abțineți? Ați făcut cumva vreo înțelegere cât timp trebuie să rămâneți mâncați? A? Și mai aveți mult? Obligație? Față de cine? Cine să pun pe întoarcerea voastră, pe reîntoarcerea noastră? Intrăm unde vrem și ieșim când vrem. Scurt! Eu dacă stau să mă gândesc mie, mi-a spus de mine, nici să stau, nici să plec. Ies din hoitul hoiturilor, că am mai ieșit dintr-unul și acum dacă tot am pornit pe drumul ăsta, ce să le spun acasă când îi ajunge în sat? Că or să mă întrebe ai voștri. Las că știu ce să le spun, că sunteți bine. Că nu e nici chitul ăsta chiar așa de rău cum crede lumea și o duceți destul de bine. Bine, bine! Chiar binișor? Taci, femeie, nu te mai sigur că e atât. N-auzi că soțul tău trăiește. Ce dracu, acești ochi l-au văzut. N-a putut să vină acum că-și scrântise un picior. Era frânt de oboseală. L-a și dus departe. Cum era ușor, s-a dus cu el în burtă și cu vecinul, că și-l a tot slăbuț. I-a dus șoava că să mira și marea. Unde, mă? Unde-i duci? La mama dracului. Și-a făcut o căsuță. Să se mai întrebezi un pic și bine. Bine, bine negreșit, poate că e chiar pe drum. Da, de măritat a zis că poți să te meriți. Ca să ai și tu o mângâiere. Să se mărite, a zis, că eu nu mai am nicio pretenție. Bună. Zicea, când o să mă văd eu dincolo, pe malul ălălalt al mării, sări iar ochii să-i sară.
Nu o să fac nimic altceva decât să stau toată ziua tolănit la soare. Ținea mult să se vadă tolănit pe nisip, să-și zvânte ciolanele, că el avea și meserie nenorocită. În privința asta chitul i-a cam dăunat. De bine e bine, păcatele mele, dar e umezeală. Ce să faci? Poți să te opui. Chitul trăiește în apă, umezeala răzbate, pătrunde înăuntru. Ce dacă sunt acolo oameni? Pe atunci de ce mai mănâncă dacă n-are condiții? Vorbești prostii. Că trebuie să trăiască și el. Pe toți trebuie să trăim. Pe toți trăiesc. Eu ce spun? Toți trăiesc pe acolo pe unde sunt. Toți trăiesc. Și nici nu știi când o să te pomenești noaptea cu ei în geam că o să-ți bată. Lasă că mă descurc eu. Proste de mine. Eu le turuiam din gură și i-or fi având de lucru. I-a pus la treabă. Greu să mai câștig o bucată de pâine. Și eu trebuie să învăț pe ale mele. Dacă nu există ferestre, ele trebuie inventate. Ia uite unghiile. De ce mi-or fi crescut ele ca la vii și nu ca la morți? Parcă sunt cuțite. Cu 10 cuțite stăm altfel de vorbă. Că aș putea să sparg toba asta cu genere și în loc de gene am acum tot unghii și în loc de păr în cap am unghii și în loc de mine sunt tot o unghie. Una puternică și neîmblânzită ca de la piciorul lui Dumnezeu. O unghie care sparge încălțămintea și iese afară la lume ca o sabie. Altul. Și ce liniște. Altul. Mă miram eu să se căre atât de repede. Oameni buni! Un cărăbuș! Cărăbușii au o groasă de picioare, dar când se răsfară pe spate sunt ca și morți. Trebuia să aibă picioare și pe spate, trebuia să și le repartizeze mai rațional. Dar pentru asta ar fi trebuit să înceapă războiul, pentru redistribuirea picioarelor. Ce? Nu e cărăbuș? Un biet solz mi s-a părut din cauza întunericului. Celălalt era mai iluminat. Nu-l vorbi de bine față de prezentul. Păi acum, după ce l-a înghițit, cred că e tot una. Păi dacă era tot una, nu-l mai înghițea. O fi greșit și el. Era totuși mai transparent. Nu era acoperit cum o fi ăsta, cu olane vechi, cu mușchi pe ele. Dacă aș găsi eu acum un cărăbuș, nu știu de ce mi s-a făcut dor de un cărăbuș. Mai de mult îmi plăceau gângăniile, tot felul de gângănii. Stăteam gânduri întregi și mă uitam la ele. Există niște gâze, seamănă ele cu furnicile. Cum le spunem? Și fac ele niște găuri în pământ, așa mici cât ai băga un vârf de ac. Se învârtesc cât se învârtesc pe afară și seara intră în culcușul lor. Cum și-or fi găsit ele în punsătura aia de ac? Cât e pământul de mare, fiecare pe a sa. Odată una tocmai se pregătea așa să intre și am luat-o pe cal, că eram călare, i-am dat drumul hăt departe să văd dacă mai nimerește. O mai fi nimerit, nu mai fi nimerit, nu știu, că n-am avut timp să cercetez, că au intervenit alte evenimente. Nu. Povestea. Războiul, plecam la război, că așa suntem noi, împiedicați de la treabă. Dar i-am scris mamei să ducă să controleze locul, dar nu l-am mai găsit. Că a venit un cutremur și l-am mutat în altă parte. Înainte, mai tot timpul mă gândeam la soția mea. Acum, cu cât trec zilele, soția mi se întunecă în minte și mama se luminează. Ca la fântânile cu două găleți. Una se coboară, alta se înalță. Acum nu se înalță decât mama, întoarcerea. Ce clar o văd. Poate că în momentul acesta și ea se gândește tot la mama ei. Și dacă ar trăi bunica și ea s-ar gândi la mama ei, sunt coincidențe din asta. Eu cred că există o clipă în viața lumii când toți oamenii se gândesc la mama lor, chiar și morții. Fiica la mamă, mama la mamă, bunica la mamă, până se ajunge la o singură mamă, una imensă și bună. Ce liniște trebuie să fie atunci pe lume.
În momentul acela, dacă ar striga cineva ajutor, eu cred că ar fi auzit pe întreg pământul. Dacă aș avea o sticlă goală, aș scrie un bilet, l-aș băga înăuntru și l-aș lăsa pe mare. Mamă, aș scrie, mi s-a întâmplat o mare nenorocire. Mai naștem odată. Prima viață nu prea mi-a ieșit ea. Cui nu-i se întâmplă să nu poată trăi după pofta inimii, dar poate a doua oară, și dacă nici a doua oară, poate a treia oară, și dacă nici a treia oară, poate a patra oară, poate a 10-a oară. Tu nu te speria, mamă, numai din atâta și naște-mă mereu. Ne scapă mereu câte ceva viață, de aceea trebuie să ne naștem mereu. Soldaților le scapă mai ales pacea. Obișnuiți să doarmă zgomot de glasuri de tobe la prima liniște, deschid ochii. Atât de larg îi deschid că intră în iarba și păsările cerului ca în craterele vulcanilor stelși. Somnambulilor le scapă nevăzută luna și se trezesc în mormânt și umblă așa tiptil pe acoperișurile coșciugelor, apoi se suie în vârful unui fir de iarbă care îi aruncă afară la gălbenușul ciudat. Aș putea să pun biletul în bășica asta. O dau, atâta lucru, să zic că mulțumesc că nu încep să-l mănânc pe dinăuntru. Omul e dator să încerce. Parcă-i văd cum sar toți, cu undițe, cu harpoane, cu năvade, toți grămadă în bărci. Femeile cu felinare, o zi, două, nouă, cât o fi nevoie până mă dibuiesc. Pe el, că pe mine n-au cum, ce dacă au felinare, tot degeaba. Ăsta e gros. Celălalt era mai subțire. Ei, acum să te văd eu, uncheșule, mai faci și tu sacrificii până te-or prinde, că nu mai au mult, cred că te-au și chitit. Nu! Parcă zidurile Babilonului. Unde sunt? Un sfert din viață ne-l pierdem făcând legături. Tot felul de legături, între idei și fluturi, între lucruri și praf. Totul curge așa de repede și noi facem legături între subiect și predicat. Trebuie să dăm drumul vieții așa cum ne vine, exact. Să nu mai facem tot felul de legături care nu țin. Uite, de când spun cuvinte fără șir, am început să-mi recuperez ani frumoși din viață. Primesc și scrisori. Ia, vreun naufragiat. Ei cam au obiceiul. Scriu, nenorociții, scriu. Plictiseala. Crede că poți să-l salvezi. Ia uite, să-i zmiorche ca un copil, să stea pe lumea cealaltă dacă se zmiorche atâta. A avut ghinionul să dea de beleașa cum vrea să înduioșeze lumea cu soarta lui nenorocită, să-și lase fiecare treaba și zbornească în faluri în căutarea lui. Ascultă-mă pe mine, nimeni nu o să miște un deget. Cât e pământul de mare să treacă scrisoarea asta din mână în mână, toți or să-ți dea dreptate, dar să intre în valuri după tine niciunul. Pe omenire o doare în fund de soarta ta. Ce? Când ți-a fost bine, când te-ai închis în casă cu muierea ta, ai urlat că ești fericit. Și chiar dacă ai urlat, pe omenire o durea în fund de fericirea ta. Băiete, descurcă-te cum poți și măcar pe maică-ta nu mai necăji cu vești așa de proaste. Lasă să creadă că băiatul e bine, sănătos și nu se teme de singurătate. De ce mai fi enervat, eu nu știu. De ce nu mă pot eu așeza pe o singură stare, așa ca mușchiul pe copac, pe o singură direcție? Câteodată uit unde mă aflu și mă trezesc zâmbind. Alteori sunt vesel, vesel de tot, pentru că uit de mine. Mă pierd eu pe undeva așa, într-un loc depărtat, cum mai urca o carte pe fereastră. Păi dacă am ști în fiecare clipă unde ne găsim, se clatină lumea ca un ou clocit. Clocit și răsclocit, din care trebuia să iasă cine știe ce viitor luminos. Dar s-a răzgândit. S-a clocit oul. O fi amânat. Acum sunt vesel. Așa,
simt în mine o moleșală de ulcior care se umple gâlgâind în fântână, într-o fântână seacă. Ce pustietate! Aș vrea să treacă Dumnezeu pe aici. Uite, să apară de acolo, să treacă dincolo, câțiva pași, prin dreptul meu. Mi-e dor să văd pe cineva mergând pe drum. Când am să ies, am de gând să opresc primul om și să-i zic, ce mai faci? Sunt plin de plane, vezi să nu crăpi, ca bășica aceea, mai rău, ca toate bășicile de pe pământ. Măcar ar fi o explozie ca lumea, da. Cum a fost cu tremurul care a mutat în malul în care își înțepase gâza aceea cuib. E cam mult, dar tu știi ce mie în minte tocmai asta, nu știu. Sunt ochii mei aceștia care mă privesc? Nu cred că nu e nicio oglindă pe aici. Dar uite, sunt ochii vii și aici și dincolo, și dincolo. Sunt pești în spatele ochilor. Pești vii! Puii monstrului mare, cei răscuți pe care-i purta în pântec. Explozia i-a trezit la viață și acum cresc de spaimă. Ce mari s-au făcut! Vin spre mine cu gurile scoase din deacă! Mă mănâncă! Strașnic năvod am. Aș vrea să prind cu el acum soarele. Doar atât, soarele, și să-l pun la sărat. Poate ține mai mult. Marea, aerul. Da, ăsta e aer. Să nu-mi spui că și cel dinăuntru a fost aer? Să nu-mi spui asta! Că numai eu știu ce am respirat acolo, eu și cu nările astea ale mele. Acum să înfrăgezească și ele aici, în larg, la înfrăgezirea nărilor. Ia respiră tu cum știai să respiri în tinerețe. Așa. Și tu, leneșo. Așa. Aer de-al nostru dens. Că avem munți înalți, că avem păduri stufoase, că avem mare bogată. Vreau să respir acum și prin podul palmei. Las că știu eu ce fac. Puțin ozon și puțină briză pe liniile norocului. Nu strică. Ia, haide. Așa. Așa. Cum pierd vremea cu fleac. Nu trebuie să ne pierdem vremea cu fleacuri. În curând, hoitul ăsta se va scufunda, va lua apă, la treabă! Dar dacă sunt tocmai în mijlocul mării, o să not pe burtă, o zi, două, un an, până obosesc bine, apoi pe spate, apoi într-o dungă, apoi într-un deget, apoi într-un fir de păr, apoi într-un fir de suflet, apoi într-o răsuflare, apoi într-un geamăt. Ies eu la liman. Dar unde-o fi marea? Nu se vede strop de apă. S-o fi evaporat? O fi trecut vreun potop de foc și ne-a luat marea pe tălpi. O, sclipea nisipul și eu credeam că-s nasturii valurilor. Mi s-a prostit vederea. Și o plajă? O plajă, ce bine, poate că e mai bine așa. Cine știe singur dacă ar fi reușit. A făcut și el un bine, săracul. Nu mai spune, săracul! Gata, nu mai spun. E bine și afară, e bine și aici, peste tot e bine. Aici e cel mai bine. Ar trebui să fiu fericit. Chiar sunt. Nu? Mai târziu? Așa-i, poate mai târziu. Că fericirea nu vine niciodată când trebuie.
O să mă bucur pentru clipele astea atât de importante din viața mea, cine știe când. Da, când am sărutat prima fată n-am simțit nimic și asta a fost de mult. N-am simțit decât un gust de carne, un gust de mână. Parcă aș fi sărutat o mână în plus. N-am sesizat deosebirea, fiorul. Abia după 2 zile m-a apucat o fericire așa, din senin. La urmă mi-am dat seama că din cauza sărutului eluia, așa și acum, simt numai că am pus piciorul pe uscat și că mă și duc spre casă. Încotro o fi casa mea? Să întreb pe cineva. Dar nu se vede nimeni. Unde-or fi? La pescuit? Ce să faci? Burta cereșa lor și a peștilor. Ei! Oameni buni! Nimeni. S-o fi îngustat lumea până într-atâta? E prea mică lumea. Când întâlnim la fiecare pas doar umbre, păsări, copaci, gângănii, și cu toate trebuie să ne purtăm frumos, să le dăm bună dimineața, să ne întrebăm ce mai fac, cum au dormit. Îngrozitor. Și mă mai miram eu de ce nu sunt fericit. Ce văd? Orizontul. Ce e orizontul acela? O burtă de pește. Și după burta aia ce vine? Alt orizont. Ce e orizontul acela? O burtă de pește uriaș. Și mai departe ce vezi? Nimic! Ce vezi? Nimic! Decât un șir nesfârșit de burți ca niște geamuri puse unul lângă altul. Închis între toate aceste geamuri sunt ca un Dumnezeu care nu mai poate învia. I-au ieșit de minunile și venirea pe pământ și viața, chiar și moartea. Dar odată ajuns în mormânt nu mai poate învia. Se dă cu capul de toți pereții, cheamă toate și retlicurile minții și ale minunii. Își face vânt în dumnezeire ca leul la circ, în aureola lui de foc. Dar cade repus în mijlocul flăcărilor. De atâtea ori a sărit prin cer, nici nu s-a gândit că o să se potignească tocmai la înviere. Și lumea l-așteaptă sus. Toți cred în el, unii sunt distrați de atâta credință. Acuși o să înflorească lespezile mormântului, ca petalele florii de nupăr și mortul va învia și se va înălța la ceruri, dându-ne un exemplu luminos. Că noi oamenii doar atâta vrem. Un exemplu de înviere, apoi ne ducem liniștiți pe la casele noastre, ca să murim bine, omenești, pe la casele noastre. Dar vrem mai întâi să-l vedem pe el, iar el e aici, în mormânt, la capătul puterilor. Nici nu mai are glas să urle până la ei. Oameni buni, învierea se amână. Un pescar sărac pe malul mării trăgea și el cu năvodul la pești foarte mici. Deodată valul se căscă și un chit uriaș. Dar cine era omul acela? Ce gândea? Și de ce tocmai el? Puteți să-mi spuneți? Nimeni nu suflă un cuvânt. Precis, nenorocitul n-a mai izbutit să spintece burta uriașă. Dar eu? Problema e dacă mai reușești să ieși din ceva odată ce te-ai născut. Doamne, câți pești unul într-altul. Când au avut timp să se așeze atâtea straturi? Lumea există hăt de când? Naiv ce sunt! Toate lucrurile sunt pești. Este trebuia să-l fi însemnat eu și pe ăsta. Mă opream la semn și trăiam în continuare, așa ca toată lumea. Nici nu-mi dădeam seama că totul plutește. Da? Trebuie să punem semne la fiecare pas, să știi unde te oprești în caz de pericol, să nu tot mergi înainte, să nu te rătăcești înainte, în afară. Un astfel de loc trebuie să fie pe undeva, poate nu prea mare cât să încapi tot, dar măcar atât cât ați întipărit tălpile în el pentru o clipă. Apoi să vină un altul cu tălpile lui arse de noapte și altul și altul.
trebuie să fie pe undeva palma asta de pământ. E o prorocire? Ce proroc ai mai fost și tu. Viitorul, am văzut ce bine ți l-ai ghicit. Încearcă acum să-ți prezici trecutul. Să vedem dacă o nimerești măcar cu ăsta, prorocule. Încearcă să-ți amintești totul. E ceață. Încearcă să-ți amintești măcar ceva. E ceață. Ce ceață! Nu mi-aduc aminte nicio limbă. Cum se numeau bătrânii aceia buni, care tot veneau pe la noi prin casă când eram eu mic? Dar ceilalți doi, bărbatul acela încruntat și femeia aceea harnică pe care îi vedeam des prin casă și care la început nu erau așa de bătrâni. Cum se numea clădirea în care am învățat eu? Cum se numeau lucrurile pe care le-am învățat eu? Ce nume purta povestea aia cu 4 picioare pe care mâncam și beam și pe care am și jucat eu la nunți de câteva ori? În fiecare zi vedeam ceva rotund pe cer ca o roată roșie și se ducea numai într-o singură parte. Cum se numea? Cum se numea drăcia aia frumoasă și minunată și nenorocită și caragioasă? Aia formată de ani pe care am trăit-o eu. Cum mă numeam eu? Iona. Iona. Mi-am adus aminte. Iona! Mi-am adus aminte. Eu sunt Iona! Și acum, dacă stau să mă gândesc bine, tot eu am avut dreptate. Am pornit-o bine, dar drumul, el a greșit-o. Trebuia să o ia în partea cealaltă. Iona! E invers! Totul e invers! Dar nu mă las! Plec din nou! De data asta te iau cu mine! Ce contează dacă ai sau nu noroc? E greu să fii singur. Gata, Iona! Gata! Răzbim noi cumva la lumină!